1, 2. Băi, haide, studiu. Câte 4? Hai, treceți. Cei 4 luptători. Acolo mai încolo. Hai. 4. Hai, câte? 3. Hai, drum, mai încolo, hai. Vezi acolo. 4. Hai, 10. 3. Treci, bun, hai, vă puneți la. Eu mai acord și pe 4. Dă-ți 4. 2. Hai, lăsați. Termin. Ce? Care? Voi doi? Hai că vă dau, veniți în poate. Vă dau acum, nu ți-i că. 1, 2, Adi! Câte ai? Repede, da? Bun, nu știu, să ne vrei și. 4. Ăla e sigur. Aha. Am pierdut stana. Hai. Pentru că facem singură de casă. Hai! Oi! Ce mă? Gata! Cum te cheamă? Bine, da? Uite-te la mine. Intră mai hotărât să nu sus la foc. Deci nu vezi că doarme. Dă mai garipat, că acum s-o ridica în pat. Și mai hotărât. Da ce mai? Și, trece-l, așa. Și, intră pe el. Văd blocul, bagă brațul, mai băgat. Și. Așa, trezește-l, pe lasă. Hai. Mișcă. Trezește-l, dar nu se fac. Știi ce nu merge altfel? Acolo, sus. Te duci cu corpul. Te dă mai greu, mai greu. Te duci corpul aici. Da! Hai! Hai! Ega! Ieși! Intră cu corpul! Prinde! Bagă tot! Iada! E mai aproape, nu? E mai aproape. Foarte departe. Hai! Deci schimba-l! Schimba-l! Hai! Trebuie de luat. Mega, mega. Da, invers să faci o și schimbă pe Ieși! Faci pe externă, hai! Așa! Hai! Hai, mai repede, mai repede! Ce altă? Hai! Hai!
Da, aici, atac, dacă e așa, bă. 1, 2, gașă, aici, jos, așa. Sau, de exemplu, faci așa, atac, ai ajuns aici, 1, atac, 2, 3, da? 4. Hai. Ei, bă, ieși! Nu școală, mă, fără zi la. Mai tare, mă. Te duci în spate ăsta, hai. Fugi la. Hai, fără. Da, piciorul stâng să duci în spate, așa-ți asta. Atac. Hai văd aici. Piciorul stâng să duci în spate. Ai văzut-o aici? Atac. Aici. Îmi faci sincerare. Aici. Aici n-ai cum să-l dai jos, că e stabil. Aici, în spate, aici. Înțelegi? Hai. Piciorul stâng în spate. 1. Băi, băi, eu pun mâna cu jos și te-am bulat. Băi, fă, nu ți-l arăt eu. Fă, mă. Pe cadul de armat. Fă, 1. Piciorul stâng dure acolo. Ai văzut? E greu? Prinde, bravo. Nu așa. Aici. Aici. Ai blocat. Lasă-l stâng. Mă uitați pe aici. Păi bagă pe aici, nu înțeleg, fă cum ce nu bate cu el. Lasă, bă, lasă, lasă cu mine. Bagă mai bine. Și acum. Ești. Ai văzut? Ia-te-l.